Sute de elevi interesați de oferte universitare au fost prezenți azi la Târgul Ofertei Universitare, ediția 2013. Evenimentul s-a desfășurat în sala de ședință a Inspectoratului Școlar Județean și a găzduit 8 instituții de învățământ universitar și post-liceal, care s-au întrecut în cele mai bune oferte pentru a atrage pe elevii sălăjeni, viitori absolvenți de liceu. Deși încă indeciși de ceea ce vor să facă, pentru că mai au de trecut examenul de bacalaureat, marea majoritate a elevilor prezenți la eveniment și-au manifestat interesul pentru facultăți din afara orașului, cu precădere spre Cluj-Napoca, care este centru universitar. La ce facultate vrei să mergi? La medicină veterinară. Și ai găsit aici ceea ce te interesează, toate informațiile? Da, dar știam oricum. La Cluj. La Cluj, la ce? Da, la publicitate. Nu, și-aș vrea ceva de artă plastică, ceva artistic. Geografie, științe sociale în continuare, la profil de științe sociale, deci să continui, să nu mă îndepărtez de Cluj sau, știu, Zălău? Încă nu știu. Exact. Depinde de bac. Școala militară. Da. Și ai găsit aici toate informațiile de care ai nevoie? Da, am găsit. Reprezentanții universităților și-au prezentat la stand ofertele și au fost foarte încrezători că au la dispoziție cele mai atractive domenii de învățământ pentru viitorii studenți, care, în următorii ani, îi va duce spre cariera dorită. Ce le oferiți viitorilor studenți? Calitate în învățământ, în primul rând, și un corespondent pe piața muncii. Reprezint Facultatea de Științe Economice Cluj-Napoca, Universitatea Creștină Dimitrie Cantemir. Facem carte, facem școală, așa cum spune de fiecare dată și domnul decan, toate cadrele didactice, practic, ne implicăm în formarea acestor tineri ca să poată să obțină un loc de muncă pe piața muncii și chiar avem rezultate, în sensul că aproape 70% din studenții noștri clujeni au locuri de muncă, datorită calității. Așadar, considerați că profilele dumneavoastră sunt în concordanță cu cerințele de pe piața muncii? Exact. Avem finanțe bănci, avem contabilitate și informatică de gestiune și turism. Consider că sunt cele care actualmente sunt cerute pe piața muncii și că își vor găsi corespondentul. Le oferim în primul rând mulțumesc pentru onoarea pe care mi-o acordați. Reprezint Universitatea Bogdan Vodă din Cluj-Napoca, o universitate particulară, opțiune solidă și viabilă, prezentă în peisajul universitar de peste 20 de ani. Oferta noastră educativă vizează trei profile, științe economice, drept și sport și educație fizică. Toate cele trei profile sunt însoțite de ciclul întâi, ciclul de licență, cu multiple programe educative și sunt urmate de ciclul 2, ciclul masteral. Îi așteptăm pe tinerii din Zalău, care deja constituie o prezență consecventă în structura universității noastre, unde sunt tratați cu seriozitate și cu eforturi de a fi pregătiți la cele mai înalte standarde europene. Cele 8 instituții de învățământ universitar sau post-liceal prezente la Târgul Ofertei Universitare, ediția 2013, sunt Universitatea Babeș-Bolyai, filiala Zalău, Facultatea de Geografie, Universitatea Tehnică Cluj-Napoca, Facultatea de Construcții de Mașini și Facultatea de Inginerie a Materialelor și a Mediului, Universitatea Bogdan Vodă, Cluj-Napoca, Facultatea de Științe Economice, Facultatea de Drept și Facultatea de Educație Fizică și Sport, Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară Cluj-Napoca, Agricultură, Biologie, Silvicultură, Zootehnie, Universitatea de Vest Vasile Goldiș, filiala Zalău, Facultatea de Științe Economice, Facultatea de Științe ale Naturii, Facultatea de Inginerie și Informatică, Facultatea de Științe Juridice, Facultatea de Psihologie, Facultatea de Educație Fizică și Sport, Universitatea Dimitrie Cantemir Cluj-Napoca, Facultatea de Științe Economice, Centrul Militar Zalău, Învățământ Post-Liceal pentru Formarea Maestrilor Militari și Ofițeri, Studii Universitare de Licență și Școala Post-Liceală Sanitară Cristiana Zalău, Sănătate și Asistență Pedagogică. Organizatorii evenimentului sunt Inspectoratul Școlar Județean și Centrul Județean de Asistență Psihopedagogică Sălaj.